Oaia Caracul de Botoșani, ameliorată de Institutul de Cercetare a Ovinelor, centru care se află în localitatea Popăuți, județul Botoșani. Deci această rasă de ovine era cunoscută mai ales pentru gama largă de piei folosite în marochinărie. Din păcate, cererea s-a diminuat drastic pentru această materie primă. În consecință, specialiștii de la acest institut vor să deschidă o linie de carne, pentru ca să nu se piardă interesul pentru oaia Caracul de Botoșani. Sunt multe de făcut în activitatea de cercetare, fiindcă noi ne extindem ca și activitate nu doar pe ceea ce înseamnă rasa Caracul de Botoșani, producție pelicele, și vrem să mergem mai departe pe celelalte două, să spunem, cerințe ale pieței la ora actuală, și vorbim de producția de lapte și producția de carne, două linii diferite în cadrul rasei, și sigur cu perspectiva ca în viitor aceste două linii să le putem omologa ca și rase. Rase locale în nord-estul României. Sigur, avem de lucru, sunt în lucru de fapt aceste două proiecte, în studiu mai bine zis. Sperăm noi că va avea o finalitate undeva în anul 2027, cel puțin pentru rasa sau pentru linia de carne care vrem să o creăm. Având în vedere faptul că producția de pelicile nu mai este cea de odinioară, se încearcă oarecum o reorientare a acestei rase spre, sau nu neapărat o reorientare, cât o îmbunătățire a aptitudinilor pentru producția de carne. Având în vedere și cererea pentru această carne de la rasa Caracol, în special pentru țările arabe. Aș putea să vă spun că în principiu ea este căutată pentru depozitul de grăsime de la baza corei. Dacă puteți observa, ea au o coadă formată din doi lobi dreptunghiulară cu acea terminație în formă de S, în special pentru pentru seul acesta pe care îl are și consistența cărnii și faptul cu fibra. E o carne împănată, cum s-ar spune. Da. Este ceva diferit față de rasele specializate pentru producția de carne, unde carnea este poate altfel.